Sunt foarte supărată pe mine că nu am reușit să fiu consecventă în aceste 2 săptămâni să fac exerciții pentru cor în fiecare zi. Da, am rezultate, dar vreau mai multe. Dacă ești cu mine și vrei să te alături acestui challenge de 30 de zile, bine ai venit și ca să fiu consecventă voi posta aici în fiecare zi exercițiile cu explicații pentru cor. Astăzi voi începe cu exerciții simple pentru activare de respirație și pentru începători. Pentru primul exercițiu, stai culcată pe spate cu genunchii îndoiți, inspiri adânc pe nas, expiri prin litera S și activezi abdomenul. Inspiri, iar la expirare tragi buricul spre coloană și ridici abdomenul în sus. Inspirăm burtica, relaxăm, expirăm. Același exercițiu îl facem așezați cu genunchii liberi, iar cu spatele drept. Tragem capul spre cer și încercăm să închidem cutia toracică. Același exercițiu îl facem în altă poziție, iarăși inspirăm, relaxăm burtica, expirăm și ridicăm o mână. Astfel noi fortificăm încă mai mult mușchii abdominali transversali. Inspirăm, relaxăm burtica, expirăm, alternăm mâinile. Spatele îl ținem drept și încercăm să nu îl mișcăm atât cât facem exercițiile. Ca să fie o poziție corectă, genunchii stau sub coapse, iar mâinile sub umeri. Pentru o poziție încă mai corectă, te împingi de la podea prin mâini. Iar ca să fortificăm încă mai mult mușchii corului, ridicăm genunchii și mai încercăm încă o dată. Dacă ai început și tu acest challenge, dăm tag în stories și rămâi cu mine pentru seria numărul 2.